5 spitale din țară vor fi modernizate cu sprijinul Japoniei. Un acord în acest sens a fost semnat de către ambasadorul nipon la Chișinău, Katayama Yoshihiro, și ministrul de externe, Nicu Popescu. Finanțarea nerambursabilă în valoare de peste 7 milioane de euro a fost oferită în semn de apreciere pentru reacția imediată a autorităților de la Chișinău în criza refugiaților ucraineni. După ce autoritățile au decis să ofere asistență medicală gratuită refugiaților, o echipă de experți și bioingineri japonezi au venit la Chișinău pentru a evalua necesitățile spitalelor. Cele peste 7 milioane de euro sunt destinate modernizării a 5 instituții care și-au deschis ușile pentru ucraineni. Spitalele de urgență Republican, Oncologic, Sfânta Treime și Institutul Mamei și Copilului. În primul rând aș dori să reînnoiesc respect deosebit Guvernului și poporului din Republica Moldova, care, după ce a început tragedia în Ucraina, imediat a reacționat cu atât de mare sentiment prietenesc. În acești 30 de ani de tranziție foarte grea pentru țara noastră, întotdeauna am simțit și am beneficiat de sprijinul Japoniei. Vă mulțumesc pentru acest lucru. Este un lucru care contează enorm pentru noi, pentru țara noastră, pentru reformele noastre. Vom continua lucrul nostru de consolidare a libertății, a democrației și, evident, acest lucru va fi realizat cu mult mai multă ușurință datorită sprijinului prietenilor noștri. De la începutul războiului prin Republica Moldova au trecut 500.000 de refugiați. Aproximativ 80.000 au rămas în țara noastră.